Astăzi vom vorbi despre dermatita seboreică și vreau să vă întreb, în primul rând, ce este dermatita seboreică? Dermatita seboreică este o afecțiune inflamatorie la nivelul scalpului, la nivelul pielii capului. Poate să apară pe față, pe porțiunea medială a sprâncenelor, pe șanțurile nazolabiale, lateral de nas, în bărbie, la nivelul zonei de deasupra buzei superioare. Poate să mai apară presternal, la nivelul pieptului, apare sub forma unor plăci, pete roșiatice, zone pe care pielea se îngroașă, se descoamează. Manifestările pot să fie însoțite și de mâncărime, de usturime. Când apare dermatita seboreică? Dermatita seboreică este o afecțiune care poate să apară la un nou născut, poate fi prezentă în primele 3 luni de viață și poate fi ușor confundată cu dermatita atopică a bebelușului. De obicei, după 3-4 luni dispar manifestările. La adult pot să apară și începând cu vârsta de 18-20 ani, sau mai târziu, după 30-35 de ani, în special la nivelul feței. Sunt manifestări agravate de stres, manifestări agravate de o carență, de exemplu, de zinc, de seleniu, de aceea și tratamentele locale conțin aceste ingrediente. Manifestările pot să fie sezoniere, în special iarna, în sezonul rece, toamnă, iarnă, primăvară. Sunt unele persoane însă care și pe parcursul verii pot să prezinte astfel de manifestări. Cum putem trata dermatita seboreică? Printr-o întreținere corectă a pielii afectate, a zonelor afectate, prin folosirea unor tratamente locale sau unor produse de tip șampon sau cremă, care să conțină ingrediente de tip agent keratolitic, adică un agent care să exfolieze un pic mai rapid suprafața pielii. Atenție la produsele cortizonice. De foarte multe ori ne este foarte ușor să nu ne prezentăm la medic, să mergem să luăm un produs cu cortizon, chiar cu un produs slab cortizonic. Teoretic este corect pentru o perioadă foarte scurtă de timp să aplicăm acest produs în formele grave. Pe termen lung, aceștia pot să determine dilatații vasculare, subțierea pielii, atrofia de piele și pacientul dintr-o dermatită seboreică să ajungă să dezvolte o cuperoză. Sunt unele situații în care ultravioletele pot să reprezinte opțiunea terapeutică. Putem confunda dermatita seboreică cu psoriazisul? Poate să existe chiar un sebopsoriazis al scalpului. În funcție de forma de dermatită, de gravitatea manifestărilor, putem să apreciem dacă este dermatită seboreică sau evoluează spre leziuni de psoriazis.